Intrat ai, Doamne, în grădina mea, te-ai întristat sau poate te-ai bucurat de ea și ai văzut ce roade vrednice am adus, sau poate doar păcate m-au copleșit, Iisus. Intrat ai, Doamne, azi în conștiința mea, să vezi cum procedez, mă mustră ea sau ba, și mă privește în ochi ce roade am cules, sau poate până acum nu te-am știut și înțeles. Intrat ai, Doamne, azi și în rugăciunea mea, să vezi dacă e plină sau seacă ea cumva, sau poate e formală, nesinceră și rece, se înalță către ceruri și repede mai trece. Intrat ai, Doamne, azi în visul meu de ieri, să speli cu al tău sânge păcate și dureri, să vezi cât timp genunchiul mi s-a plecat, sau în graba mare de tine am uitat. Intrat ai, Doamne Sfinte, în gândurile mele, să vezi cum ele apar, ce fac acum cu ele, și îmi citești dorința și patima și fapta, șoptindu-mi la ureche că-n cerul e răsplata. Intrat ai, Doamne, astăzi cu minte în Duhul meu, să vezi plin de iubire sunt sau de păcatul greu. Tu vreai azi să mă vezi cu Duhul în plinătate și să mă ții statornic, făcând numai dreptate. Intrat ai, Doamne, azi, marcându-mi viața mea, te-ai întristat, Iisuse, te-ai bucurat de ea. Acum mă chem fierbinte, înaintând în luptă, și brațul tău puternic, doar el mă mai ajută. Intrat ai, Doamne, azi, la jertfă pe altar, să-mi spui cu bunătate și griji fără hotar. Deschide-ți astăzi inima, pătruns de dragoste plin, ca să-ți curăți grădina, căci iată că eu vin.